Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la o nouă joacă Five Nights at Freddy's Security Breach. Cele 10.000 de like-uri s-au împlinit, așa că vom continua cu această serie zilnic. Hai să înregistrăm repede pentru că e destul de târziu, oarecum e ora 5 când înregistrez, pe la 6 terminăm, fine. Nu mai contează. Au trimis și cei de la Energy Lab Gucci Fuel niște arome, am pus pe Instagram. O am pasta de pepene pe care vă recomand și vouă. E clasică și are gust exact de pepene. Cu ceva gheață merge binișor. Și de asemenea voiam să vă mai aduc aminte că pe 27 decembrie se lansează filmul Tabara, va fi avant-premieră, cred că așa se numește corect, și am participat și eu acolo alături de mulți alți creatori de conținut. Aveți link în descriere către trailerul filmului și de acolo vă puteți lua și bilete dacă sunteți interesați. Bun, acestea fiind spuse, hai să dăm drumul la treabă. Dăm click și ne ducem sunet, cred că avem. Ne ducem jos de... Nu știu de ce nu spune salvările noi sus, dar mă rog, ți le pune jos. Am salvat la 6 și 11, 5 și 11, am jucat o oră. Ok, 6 și 11, save slot 27. Da, tocmai ce salvasem aici, am luat niște bilete. Nu bilete, am luat un tichet ca să facem puzzle-ul respectiv. Și trebuie să scăpăm. Trebuie să ne întoarcem la loc. În episodul anterior a fost videoul scurt. Gen, a avut undeva la 40 de minute cu 10 minute integrarea aia, pentru că mă lungez la vorbă. Și de aia a fost așa lungă integrarea cu G-Fuel. Dar eu m-am jucat mult mai mult de 40 de minute, ca să înțelegeți. Eu m-am jucat aproape 2 ore. Ca să vedeți cât de mult mă plimb pe harta asta. Mamă, low power, jale. O, bă, nebunie. O, bă, scoate la... O, bă. I-am dat stun și lui Freddy. Mamă, ăștia au reînviat toți după ce am luat a... M-am și speriat, au reînviat toți, trebuie să le intrăm pe salvare. Să ne uităm puțin pe hartă. De ce nu poți să dai zoom? Mă explică și mie cineva? E atât de complicat un program să dai și tu zoom? Uite, nu știam că pe aici se închid astea. Nu văd nimic aici, deci la basement nu e nimic, la ground floor cred că va fi ceva. Și ceva, Freddy, toate cele rele o să ți le zic. Glumim. Dar, șpa-șpa asta vreau să le zic băieților. Mă fui, ce faci? Că n-au ce să ne facă barbașanii. What the freak? Bă, ești nebun? Mamă, mamă, ăștia vin toți după mine. Ar trebui să se oprească undeva, mă gândesc, nu? Red light. Ăla nu mă vede. Green light, red light. Hai să urcăm pe aici, cred că o să ne lasem pace la un moment dat. Aș vrea să salvez din nou. Îmi place că ea merg în același... Aoleu, ce prostie am făcut. Stai să prindem lumina. Nu mai am idee pe unde... A, nu, am venit pe partea asta. Aici am venit, mă, că nu mai țin minte, mai știi cineva? Ok. Cum se spawnează asta fix lângă mine, eu nu pricep. Deci chiar nu pricep. Ce caut, ce cauți băi aici, urățenia pământului? Aici nu ne mai uităm la ei. Direct și șpa, le ziceam. O, da, întulit-o, nu glumă. Ho, bă! Disperietă-n! Am intrat la bucătărie, dar nu știu dacă sunt bine. Ne uităm pe hartă. Sunt aici, trebuie să fie... A, la stânga, oare? Sunt scările? A, exitul ăla e. Nu te cred că mă omoră ăsta. Toate cele rele, gen. Na, măcar și pe unde să ne ducem acum. Ready? It's your time to shine, bradere. Mamă. Vezi că ne-a salvat la fix, Freddy. Predozaurul. Low power. Ok, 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 ne calmăm, ne calmăm. Am ieșit de acolo, dar nu știu unde salvez. S-a mai colectat o dată, dar n-am salvat, că am murit. Ok, hai să ne uităm repede pe hartă. Vedeți cât de complicat e și de cât de încălcit e. Deci noi trebuie să ne întoarcem pe unde am venit și charging station-ul e abia în partea elaltă. Adică, na. Eu nu știu unde dispare Monty. Frate, unde s-a dus? Aici nu vine nimeni.
ok. Băieții ăștia cum procedăm? Ne să mergem fix în spatele lui și nu cred că are vreo treabă. Să nu știu de aici cum se întoarce. Fix în spate, ok. Bun, bun, bun. Îmi trebuie neapărat un save point care cred că e aici. Mai mult ca sigur e în zona asta save point-ul. Harta. Da, că e și charging point lângă. Ne încărcăm. E ciudat că se-l teleportează pe Freddy aici. Da, mă rog. Să vorbesc mai tare uneori, mă aud super încet în episod. Bine, și încep să vorbesc mai încet. Deci cam asta tunești că e pe Rolls Royce aici, cum are tavanul. Cu muzicuță, cu toate alea. Asta zici că e un lift de pe Roblox, deci vă zic sincer. Noi nu urcăm nicăieri. Îmi pare rău să vă spun minciuna aceasta. Sau de fapt să vă aduc la cunoștință adevărul. Noi în liftul ăsta nu urcăm nicăieri. Doar îți dă impresia că se mișcă liftul gen și ai muzică, dar el nu urcă. Pentru că uneori îl chemam pe Freddy lângă mine, ușile erau închise și se presupunea că urcam cu liftul și Freddy se tot auzea pe lângă pe aici cum încerca să intre în lift, dar nu putea. Deci doar te teleportează, cred. În fine. Noi trebuie să urcăm din nou la etaj. Vezi cât de mult e de mers? Și abia acolo ajungem, nu? Parcă acolo era maze-ul. Jocul ăsta, dacă vreți să-l jucați vreodată, vă zic neapărat să-l jucați zi după zi. Altfel, șpa, șpa. Pentru că nu mai ții minte ce se întâmplă. Trebuie să ții minte harta super bine. Să știi pe unde te duci. Nu e genul de joc în care zice, bă, te duci acolo și gata. Unde e Roxy pe aici? Nu cred. Hai să încărcăm ăsta la mișto, chiar dacă n-am folosit nimic. Just in case. Ok. Save spoturile nu ți le arată, asta e ciudat. Noi suntem la level 3, 2. Mă, unde suntem? 4? Nu, 3. Suntem aici, nu e niciun save spot. Deci nu prea îmi place asta, că o să trească să vin de la 0. Oh my god. Bun. Să-l chemăm și pe Freddy. Ah, ba da, bă, e save spot aici. Hai să testăm ea. Stânga aici. Cred că la peretele ăsta e ceva. Peretele ăsta. Fii atent, dă-te jos. Și trebuie să ne uităm exact. Deci peretele de aici, noi trebuie să îl mișcăm. Deci cred că ventul e cumva pe partea stângă. Noi trebuie să mutăm acest perete. Cum îl mutăm e întrebarea. Deci chestia asta. O fi 1, o fi 2, o fi 3, n-am nicio idee. Hai să ne ducem aici, l-am lăsat pe Freddy acolo ca să ținem minte. De fapt îl vedem perfect pe Freddy. Ah, de-aia era camera doar aici, că ăla e vent, oare? Ok, hai să testăm. Deci apăsăm așa, apăsăm 2. Nu. Dăm de ăsta în jos și apăsăm 2. Mâna. Ia vină încoace să vedem dacă i-am dat de cap. Ok, asta era. Bun. Nu o să vă păcălesc, m-am folosit și de un ghid, de un tutorial, cum îi se zice, ca să mă ajut puțin că e prea complicată nebunia. Nu pot să intru aparent. What? Ce se întâmplă? Vreau să intru cu Freddy. Gata, mă. Bă, dar ce lagul ăsta? Cred că știți ce se întâmplă. Cred că știm cu toții, de fapt. What? Suntem la Monty. E to use. Aha. Ah, mi s-a desfăcut ăsta. Eu trebuie să sar din mers sau? What? Monty! Inamicul meu numărul 1! Ia uite-l ce nervos e. O dăm? O dai cu? Are ochelari omul meu la întuneric.
Deci el are un upgrade cu ghiare. Gen... care-i faza? Aha. Nu prea cred. Ce ne va trage el degeaba? Ce trebuie să lupte? Am nimerit ceva. Ar putea să fie nevoie să resetăm misiunea. Dar noi continuăm tot așa. Deci... bă, dar ce cauți tu aici? Are nicio treabă asta cu noi. Aaa, și acum o să lovesc alea. Lovesc mașinuțele astea de plutesc. Deci cred că trebuie să aruncăm foarte multe... biluțe de alea. Omul meu s-a teleportat lângă mine. Eu nu sunt little guy. Sunt big guy. Bă, dar nu-mi dă pace. What, nu știa stun? Care ochelari, cred că de-aia. Am înțeles ce trebuie să fac, hai să resetăm. Deci ne arată că el o să distrugă aparatele astea. Ne-a arătat de la bun început că e ceva cu ele. Bun, bun, bun. Uite, când stau așa, el într-adevăr mă vede, dar nu mereu. What the... Bă, mă, ce-ai 1000 IQ mi-a dat, mi-a tăiat calea. Dei, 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 dei. Dar de ce nu mă lasă să trag? Vezi, nici nu vreau să fug, că... dar în caz că mă vede nebunul... mama, asta e departe. Dacă trag prea repede, oare se strică? S-a-i făcut intenționat să nu mă lase. Adică uite-te și tu unde e. Și-a revenit asta. Și acum? O să iasă un pic amurât cu Monty. Cred că trebuie să fugim aici, să apăsăm pe buton. Cred că aia trebuie să facem. Da, văd butonul. Opa! L-am apăsat! Cap de mustață ce ești! Monty! Rip Monty în comentarii. Așa-i trebuie la nebun. L-am făcut praf și pulbere. Gata, am spălat pământ cu el. Ești doar o fieră tanie amărâtă. Și o să-i colectăm ghearele. Pentru că fiecare roboțel de la a avut câte ceva upgradat. Ghiare, ochi și încă ceva. Let's go, guys! A plăcut lupta asta? Vezi că a fost un pic dificil. Așa, de la bucătărie de aici, eu parcă țin minte. Pe coridor e save point-ul. Ok. Ajungem la parts and service. Oare dacă mă prinde asta, cine mai vine după noi? Că Monty s-a dus. Vine Roxy la zona cu Monty. Abar n-am. What? Cum a fost de acolo? Nici nu era lângă mine. Hai băi. Bă, dar unde mă duc, mă? Nici eu nu mai știu. Pa, șpa, moment. Mamă, ce mai aici? Hopa, nu cred că vrem aici. Deci, într-adevăr, voi mi-ați zis bine că ăsta e un bug de inventar. Și trebuie să apeși mereu pe 1 ca să-ți scoată lanterna. Hai că suntem aproape relativ. Trebuie să ne ducem acolo pe scenă. Din ce țin eu minte. Nu mișca, am arma la vedere. Nu știu cu ce o să ne ajute ghearele alea pe Freddy. Voi ce părere aveți?
Din ce mi-a zis în comentarii, ci că sunt mai multe endinguri. Mi-a zis un abonat. Acum, eu am mai banat printre voi, dacă dați spoilere sau așa, nu ajutați pe nimeni, că vezi că se întâmplă nu știu ce. Riscați să vă luați bani permanent pe canal și nu prea are sens. Încercăm să aflăm noi, știu că sunt miliarde de youtuberi care joacă jocul, dar apreciez abonații care stau aici alături de noi să terminăm împreună. Ok? Bun. Jos de tot nu mai țin minte pe unde trebuie să mă duc. Deci o să fim la basement 1, cred. De asta zic că trebuie să țin minte harta, parcă. Dar s-ar putea să ne scoată bine aici. Nu, aici ne scoate bine, ne scoate bine. O riză, nu? E totul ca de obicei. De ce e doar ușa asta cu verde? Nu s-a schimbat nimic. Anyway, salvăm încă o dată pentru că non-stop o să salvăm. Și avem ochi, ghiare și gura aia lui Chica sau cu e? Bun. Welcome to parts and preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder. Hai mă, Freddy, nu mai faci urât, da? Deschidem antebrațul. Doamne, ce tutoriale. It is important that you match the pattern correctly. You match the pattern correctly. N-am văzut prima culoare. Era verde. Bun. Take out the old claws. Claws, pardon. Out with the old, in with the new. Așa se zice? Great. Now place the new armature into the forearm case. Great. Now place the new armature with the new armature inserted. Ce mă stai și ia ce ești? Reconnect the colored wires. Reconnect. Ok. Great job. Now. Oftima! Nu trebuia să dau click pe antebraț să închidă. La ce a apucat pe Freddy acum nebunia? Ok. Trebuia să dai click pe mijloc. Testăm degetele. Da, Freddy a adormit cu totul. Finish the procedure, access computer. There is no need to perform the procedure on the The auto assist did it for you. Like a făcut auto assist-ul, chiar dacă m-a omorât un miliard de ori. Finish upgrade. Use multi slots to open special gates scattering through the pizza plex. My arms are different. Where did you get these parts? De unde-i luat mâinile astea? Aș prefera să nu spun. I should now be able to smash through the cyclone fences around the building the way Monty does. Exactly like he did. Exact ca Monty poți să faci. Go to the recharge, nu știu ce. Nu mișcă nimeni. E așa, nu mai are energie asta sau ce? Sau ce s-a întâmplat? Sau că, cred că a ajuns ora aia. S-a făcut ora 5 și trebuie reîncărcat. Iar ăsta cu past your bedtime. Mă bucur că ai ajuns la stație. Roxy Raceway? Nu am mai fost acolo de mult timp. Poate poți afla cum să o învingi pe Roxy atât timp cât ești acolo. Gen, să mergem la Roxy Raceways. Interesting. Încă a rămas doar liftul ăsta din ce văd eu aici. Perfect. Ne-am întors aici. Acum noi trebuie să ne ducem la Roxy Raceway. Și nu am... Oh, aici e. Roxy Raceway. Super. De repede. Că mi se mai întrerupe placa de captură, nu știu ce are. Cred că suntem safe, suntem safe. Roxy Raceway văd că e aici, dar nu pare să fie aici. Zice că e closed. Deci trebuie să accesăm noi altfel?
Mai e o intrare. Noi am mai fost odată aici și cred că putem sparge peretele cumva. Deci o să trebuiască să-l chemăm pe Freddy. Mamă, dar nu mai am. Mamă, ce are mă placa de captură acum, ce enervează. Mereu mă induce în eroare ușa asta. Uit că o pot deschide. Autoforder, dar asta nu e. Ok. Îmi trebuie un de-ala să încarc. Încarc încărcarea, cum s-ar zice. Ia să vedem. Roxy Raceway. Uite, vezi, asta e intrarea. Lagul, ca de obicei, ca la el acasă. Undeva pe YouTube, că zicea un băiat că el folosește full screen window și că merge mai bine jocul. O, și într-adevăr, parcă merge mai bine. Deci nu cred că vor mai fi lag spike-uri de acum. Hai să vedem. Dar de obicei e invers, că pe full screen merge mai bine. Gardul ăsta putem să-l spargem? Da, ăla. Mamă, dă-mi un... Cum văd că mai leguiește, că încarcă multe chestii. Vino încoace. What, l-a și spart? Oh, l-a spart direct. Ce mai am așa aici? Ia. Hai că mi se blochează placa de captură. O să deschidem. Ok, deci am luat ăla de acolo. Hey, I'm Roxanne Wolf. Roxanne. If you're looking for high speed motor mayhem, Roxy Raceway is the place. Sign up today and be a winner. Ok, bagă-te repede aici. Că vine Roxy după noi, că suntem și la ea acasă. Nu prea pare ce-i drept. Ok, să ne dăm jos. Nu știu cine m-a văzut adineori. Bun. Salvăm din nou că am intrat aici. Și hai să vedem ce avem de făcut, basically. Ce e de făcut? Trebuie să cobor cumva. Ne uităm pe hartă, da? Noi suntem aici. Văd o scară la dreapta în față. Da, uite aici. Ok, poți să te ascunzi. Pe scară, unde mă ascund? Nu prea am idee încotro mă duc. Dar explorăm. Nimeni nu-i va fi doar de tine. Acolo-i încuiat. Nea, tot sunt lag spike-uri. Aici pare că se blochează drumul. Ok. Ocolim. Acolo trebuie să ajung? Cred că e o cursă, o pistă, ceva. Oh. Hai. Cred că ne plimbăm cu Freddy pe aici. E nebunia asta. Bă, nu mai ieși. Hai să ne ducem la Stuff Only. Ia. Autoforder. Deci nu merge ușița. Luăm o mașină de asta și-i facem. Bună întrebare. Nu vine nimeni, deci... Pa, pa. Ok, next. Mai departe. Aici văd că e stand-ul ăla. Bă, harta e chiar mișto făcută, adică trebuie să recunosc. Nu e rea. Chiar îmi place cum e harta. Roxy Weakness. Find a working race car to run over Roxy. Ah, hai sal. Ia vine mă, Freddy, încoace, că prea mă amenință ăștia. Ia vină și de una în bârnă lui băiatul ăsta aici. Hai să plece ăsta. Deci vrea să găsesc un cart și să dăm peste Roxy cu mașina? Ok. Mă, ești sigur că asta e misiunea? Find a working race car to run. Aha. Find missing robot head in the Roxy Raceway. You'll need a working driver assist bot in order to use this card. Oh man, the robot's missing its head. Robotul n-are cap. Ci că avem nevoie de un asistent cumva.
Am înțeles. Hai. Aici ce mai e? Ia să vedem. Capul? Nu. Driver assist. Wow. Exact cine trebuia. Nu e așa? Ce minune. Cred că funcționează în condiția aia. Să caut în garaje. Vreau să caut la garaj. Ne trebuie un dance pass ca să reparăm căpățâna. Însă nu știu de garajele, ci că oaspeții lasă lucruri, adică le uită. Dar nu cred că. Ia stai să vedem. Oh. Nu cred că găsim noi. Oh. Este așa că aici n-am mai. Hopa. Cred că vine un coace. Nu te cred că ăsta e, ar fi culmea. Uuu, era. Bă, frate, bă, robotul ăsta e. Trebuie să-i dau stun. Stai mă să-i dau eu un stun să-l potolesc. I-am dat stun și lui Freddy. Omă, pentru nimic, dude. Unde ești, bă? Eram cu a. Pentru nimic, nici măcar nu era pass-ul ăla. Ne luptăm atâta, degeaba. Nu știu unde s-a dus Roxy aia toată chestia. O să-l chem pe al nostru. Aici am fost, pe aici am fost. Aici nu am fost. Așa. Hai, zic că ăsta e pass-ul. Come on, come on. Yes! Trebuie neapărat un save point. Știu unde găseam. Să aici găsesc save? Pare că nu. Mai învârte-te, pleacă. Aici găsesc. Nu te cred că sunt mort, nu. Holy fuck, care erau șansele, dude? Care erau șansele să fie fix lângă save point? Keep searching. He can't hide forever. Dude, what the freak se întâmplă? Hai, vină cu aici. Și acum să vedem unde trebuie să ajungem. Ok, cred că plecăm pe aici. Cred că șpa, șpa. Hai, vină cu aici tu. Cred că mă scoate bine ușa asta. Mă scoate pe unde am venit, da? Da, corect, corect. Ok. Cred că ieșim bine. Na, încă lăguiește cât încarcă jocul. Mamă, unde era să ies, să-l luam pe ăsta în brațe. M-a prins frățiorul. Rămân aici, aș vrea să mă alătur. N-am voie să cânt. Nu mă pot opri. Salutăm DJ-ul că e de treabă și că e programat într-un fel. Freddy și face urât dacă vine cu noi. Ia unde am ajuns, că nu cred că am mai fost aici. E banda lor aici de cântă ei. Mamă, ce frate asta. Wow. Ok, ok. De unde știu eu? Era la etaj? De unde știu eu unde e... Asta e toaleta? Ok.
puta toaleta, frate. Dar de ce mai e o ușă acolo? Stai așa. Câte toalete sunt, bă? Ok. Alta. Phase Cade. E de la clanul Phase. Ah, uite un... Intru cu capul în el. Ceva e în regulă cu ăsta și e creepy. Seamănă cu ăla micuț de... E pe venturi. Bun. Cred că urcăm treptele, sincer. Mai e partea asta pe care nu am explorat-o. Și am putea să dăm stun aici dacă avem probleme. Sigur, sigur. Uite, alt între... Eu nu pot ascunde aici dacă e ceva, dar nu cred că vine nimeni. Camere. Nu, nu pare să vină nimeni. Mă, dar câte securitate e aici, gen. Ce se ascunde? Aia e întrebarea mea. Mergem sus de tot. Are un pod acolo. Mă, cred că ar arăta șmecher locul ăsta în viața reală. De camere antifonate. Aici e... Play Rock. O fi karaoke sau... N-am idee. Bâzie ceasul. Ok, și unde e pe ăla de reparat? Stai să facem stamina. Nici aici nu e. În capăt? Mamă, cum le dau ăstora doge, adică... Nici... Hai bă... A? Aici? Staff only, da, cred. Opa. Ok. The West Arcade. N-am salvat. De ce? Nu. Data e coruptă. Dude, sunteți și obor scârțari? Nu mi-a salvat. Pă bune. Este unde securitate, știe că ești aici. Doamne, ce joc stupid. Bă, de ce trebuie să faci așa? Sunteți chiar și obor scârțari? Am văzut două alea jos, dar al treilea nu știu unde e. Bine, nu știu dacă se întâmplă ceva sau... A, a venit Chica. Oh my god. E că ne-a pierdut, că n-are IQ-ul prea mare. Ok, trebuie să coborăm pe trepte. Și breakerele alea cred că sunt jos. Aha. Reset 3 breakers scattered across the West Arcade. What the hell? Ăsta unde a dispărut? 3 breakers. Arcade janitorial? Arcade. Două arcade? Și la îngrijitor. Mamă, ne spar pe picior. Trebuie să explorăm toate camerele. Cred că primul va fi aici. 100% la îngrijitor. Oh! There you go! What? Mamă, ce-i aia? Cartunche, tu ești! Șpa, șpa! Arcade cred că e la etaj, sincer. Sau? Dude, ce... Out of order. Am văzut ceva acolo. A, lor, credeam că te poți ascunde.
Băi, deci mai spar cu niște... Mă spar cu niște laguri. Mai rămâne o singură zonă pe care, eu nu știu, o fi la etaj, aia e întrebarea mea. What? O văd fix de aici. Lol. E la stânga, cred. La stânga femei. E un pic să înțeleg zona. Ah, nu te cred că e la etaj. Uh-oh, e la etaj, bă. No shot că e la etaj. Cred că acolo e. Ok, mamă, e chica aici. Partea aia. Dude, ce cauți aici? Perfect, perfect, perfect. Amă, de ce știe unde sunt? Ce naiba? Come on, dude! Cred că sunt mort. 99%. Are picioare, zici că e cel. Da, m-a prins. M-a prins pentru că îmi dă un stun. M-a prins pentru că nu ai pe unde să te duci și când dă... Nu mai știu nimic. Problema e că trebuie să refac de la zero. Corect? Și asta e cel mai dureros, că trebuie să refaci de la absolut fucking zero. No fucking way. No fucking way, că nici măcar... Ok, i-am dat din nou stun. Ar trebui să scăpăm lejer de aici. Dar mă vede ăsta iar, e atât de frustrant. Mă vede cap de muscă din nou. Ok. Plimbă ursul, plimbă ursul. Al treilea aici. Ce zice? Reset? Nu știu ce? N-aș vrea totuși să-i dau ăstuia stun. Să ne păstrăm pentru Chica. Ok. Putem să fugim. Fugim lejeri. Lejeranis. Hai că a trecut pe lângă noi ăsta. Perfect, perfect. Dei, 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 dei. Superb. Eu cred că e în capăt aici maintenance hall-ul. Aici e? Nu văd niciun întrerupător. Come on. Oh. Credeți ce cred și eu? Bă, ce boia! Oh my god, fugi! Fugi, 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 fugi! Oi de capul meu! Wow, mi-a plăcut asta! O, bă, nebunie! Vai, cât de aproape era să murim și dacă muream, îți dai seama că resetezi tot. Pentru că în jocul ăsta nu se salvează. Doamne, doamne. Jocul nu e foarte greu, atât că mă enervez că e migălos, știi că dacă mori trebuie să repeți.
Zice să repar robotul, dar ce să-l repar unde? Nu prea văd niciun loc de reparat. Aici? Ok, capul ăla pe care l-am pus noi părea nou-nou, totuși. Și ne scoate așa? Sau aici, în spate? Repair robot? Îl iau de unde, gen? Security badge. Aha, levelul următor. Ce level e ăsta? 6. Mamă, și țin minte că era level 10. Eu nu pricep. Ce vrei, bă? Bă, s-a glitchit jocul? Eu cred că s-a glitchit jocul. Install the head on the cart in Roxy Raceway. Înseamnă că mi-a dat capul? A? Că zicea să-l iau. Mi l-a dat automat? N-a mai fost animație? Păi, am salvat adineau răzăzu, deci suntem safe. Noi o să ne oprim aici cu episodul. Mă joc de vreo 100 de minute din nou, deci cred că ajunge pentru ziua de astăzi. Și data viitoare cred că va fi și endingul. Aș putea să mă chinui și să fac un episod mai lung. Problema este că vreau să-l și uploadez în seara aceasta episodul. Și dacă mai stau încă vreo jumătate de oră cât mai are jocul sau așa, sigur că-l terminăm acum, dar apare videoul foarte târziu, gen cred că pe la un 9:30-10 și e deja prea târziu pentru dumneavoastră. Așa că o să ne oprim aici și mâine facem finalul, ok? Sper că v-a plăcut, vă mulțumesc pentru atenția acordată, la viitoare, po!